Salutare și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Deși Drama Totală s-a terminat acum mai bine de 6 ani, fanii spun că ar mai putea apărea sezonul 8. În episodul 18 din sezonul 7, când Dawn și Noah sunt eliminați, Noah spune asta. What reality show should we do next? Didn't I tell you? We've been asked to do the next season of... Asta cred că a fost o referință la un nou sezon din Dramă Totală. Chiar m-aș bucura tare mult dacă ar fi așa, pentru că Dramă Totală a fost unul dintre serialele mele preferate, la care mă uit și acum. Sper totuși că îl vom revedea pe Chris ca prezentator, pentru că deși era un nesferit, avea mai multă personalitate decât cel nou. Dar voi ce credeți? O să mai apară vreodată sezonul 8? Spuneți-mi în comentarii. Dar cam atât a fost cu acest videoclip. Lăsați un like dacă v-a plăcut și nu uitați să lăsați un subscribe dacă vă place ce fac pe canal. Mulțumesc pentru vizionare. Pa, pa!